Salutări și bine v-am găsit! Mă aflu în județul Brăila, pe un drum ce străbate niște terenuri agricole aparent normale, ce însă ascund un secret cunoscut doar localnicilor. Este vorba de ruinele bisericii din Filiu, un sat ce cândva avea peste 1000 de locuitori, distrus și abandonat însă după un șir de evenimente tragice. Aceasta este ruina bisericii satului, cândva mândră și impozantă, vizibilă din drumul național. O să încerc să mă apropii cât mai mult de ea și să-i descoper secretele și povestea. Ruinele nu sunt accesibile cu mașina, fiind în mijlocul unui teren agricol. Ultima bucată de drum o voi parcurge pe jos. De aproape devine aparent că în vremea ei, biserica era o structură impozantă. Să aruncăm o privire de ansamblu. Biserica are două intrări, cea principală și o intrare secundară în dreapta altarului. În fața intrării principale se regăsesc rămășițele clopotniței, construite din lemn. Acoperișul, interiorul și picturile au dispărut de mult. Au rămas doar zidurile impozante, din cărămidă trainică, cu o grosime de peste 70 de centimetri. Se mai observă câteva din detaliile arhitecturale: arcade, ferestre boltite și elemente metalice structurale. Acum să vorbim un pic despre satul Filiu și destinul lui tragic. Înființat în prima parte a secolului XIX, acesta a prosperat o vreme, având școală, biserică, moară, prăvălie și cârciumi, ce deserveau peste 1000 de locuitori. Însă prosperitatea nu avea să dureze mult, satul suferind 3 distrugeri succesive în secolul 20. Primele două distrugeri se leagă de primul și cel de-al doilea război mondial, când pe teritoriul satului s-au dus lupte ce au devastat așezarea.
După cel de-al doilea război mondial, satul a trecut prin tragedia colectivizării, iar în anul 1970 a fost distrus complet de o revărsare de ape, acela fiind și momentul în care el a fost abandonat, locuitorii alegând să-și mute viețile în altă parte. Între timp, ruinele ulițelor și ale caselor au fost arate și transformate în pământ agricol de către autoritățile comuniste, cu excepția ruinei impozantei biserici și al cimitirului. Pentru că da, aproape de biserică, pământul este presărat de cruci, unele doborâte, altele încă în picioare, ca amintirea oamenilor ce n-au plecat niciodată de aici. Majoritatea crucilor sunt strânse în micul cimitir ce a supraviețuit alături de biserică, iar altele sunt găsite și întoarse ocazional de pluguri în timpul campaniilor agricole. Multe dintre crucile din cimitir au peste 100 de ani vechime și poartă inscripții și motive religioase din veacurile trecute. Crucile adunate de-a lungul timpului de tractoriști de pe câmp sunt aruncate fără prea mult fast într-un colț al micului cimitir. Și cam asta ar fi scurta și trista poveste a satului Filiu, a bisericii sale și a cimitirului alăturat, muzeul în aer liber și amintirea altor vremuri. După cum ziceam, este un obiectiv puțin cunoscut, dintr-o zonă a țării ce nu primește de obicei prea multă atenție. Dar poate că ar merita ca acest lucru să se schimbe. Zona e frumoasă într-un mod aparte și conține surprize plăcute pentru cine știe după ce să se uite. În ceea ce mă privește, mă pregătesc să vă zic la revedere și vă invit să vă abonați canalului. Până când ne vom revedea într-un nou video, vă urez multă sănătate!